Mulțumim lui Dumnezeu pentru că iată suntem în ultima zi din anul acesta și chiar dacă uneori am trecut prin încercări în anul care se încheie, Dumnezeu a fost de partea noastră. Recunoaștem că dacă Domnul n-ar fi fost de partea noastră, dacă Domnul și-ar fi ridicat mâna de deasupra noastră, am fi fost în pulberea pământului. Toată slava și toată gloria se cuvine Dumnezeului nostru. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru dumneavoastră toți care sunteți prezenți aici la închinare. Și așa cum spune Scriptura, mai mult face o zi în casa lui Dumnezeu decât o mie în altă parte. Toți cei care ați ales ca în dimineața aceasta să fiți în casa lui Dumnezeu, să fiți la închinare, să fiți într-un loc unde puteți înălța un gând către Dumnezeu, să fiți într-un loc unde puteți înălța o rugăciune către Dumnezeu, ați ales cel mai bun loc. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă aveți Bibliile la dumneavoastră, vedeți că Psalmul 47 spune titlul lui către mai marele cântăreților. Un psalm făcut de fiii lui Core. Psalmul acesta se cânta cu ocazia anului nou la templu din Ierusalim și se cântă și în zilele noastre, în sinagogile din Israel și din toată lumea, în sinagogile evreilor. Spune titlul că a fost făcut de fiii lui Core. Sigur că cei care citim Biblia știm că a fost în perioada poporului Israel, în perioada exilului din Egipt, a fost un moment dat în viața poporului când Core acesta care e pomenit aici s-a răsculat împreună cu 250 de oameni, s-au răsculat împotriva lui Moise și Aron și nu s-au răsculat, spune cuvântul, foarte, foarte interesant, cuvântul lui Dumnezeu, în Numeri, în capitolul 16, spune că nu s-au răsculat împotriva lui Moise și a lui Aron, ci au hulit pe Dumnezeu prin fapta lor. Deci omul acesta și încă 250 de oameni dintre cei mai importanți din Israel s-au răsculat împotriva lui Moise și a lui Aron, spunând că ce, numai ei sunt oameni importanți în toată tabăra lui Israel, numai prin ei vorbește Dumnezeu și au pierit pământul deschizându-și gura, spune cuvântul lui Dumnezeu, i-a înghițit pe Core, pe Datan, pe Abiran și pe cei 250 de oameni care s-au răsculat. Și ciudat că spune titlul că psalmul acesta a fost făcut de fiii lui Core. În Numeri 16 spune cuvântul lui Dumnezeu că Core și toți oamenii lui au pierit în acea răscoală. Dar în Numeri, dacă citim mai departe, în 26 cu versetul 11, spune cuvântul lui Dumnezeu foarte explicit, fiii lui Core n-au murit. Deci fiii lui Core n-au murit și acești fii ai lui Core au scris psalmul acesta. Ideea psalmului, ideea principală și mesajul psalmului acesta, 47, este ceea ce spune cuvântul în versetul 2 și apoi începând cu versetul 7. În versetul 2 spune cuvântul căci Domnul cel prea înalt este înfricoșător. El este împărat mare peste tot pământul. Și apoi 7, căci Dumnezeu este împărat peste tot pământul. Dumnezeu împărățește peste neamuri, Dumnezeu șade pe scaunul lui de domnie cel sfânt. Și în versetul 9, la sfârșit, spune El, adică Dumnezeu, este înalt, este mai înalt și mai presus de orice. Ideea psalmului este că Dumnezeu este mai mare decât orice. Dumnezeu este împăratul universului. Dumnezeu nu are termen de comparație și ca să argumenteze ideea aceasta, fiii lui Core folosesc pentru Dumnezeu un nume care este El Elion.
Știm că oamenii când s-au adresat lui Dumnezeu, în special în Vechiul Testament, au folosit diferite nume pentru Dumnezeu. Jehova, Elohim, El Shaddai, Jehova Shama și așa mai departe. Mai multe nume pe care oamenii le-au folosit când s-au adresat lui Dumnezeu. Ei bine, fiii lui Core îi spun lui Dumnezeu El Elion, care este Dumnezeul cel prea înalt sau Dumnezeul atotputernic. Pentru prima dată găsim numele acesta în Biblie, în Geneza, în capitolul 14. În capitolul 14 din Geneza, Avram se întoarce de la biruința pe care a avut-o într-un război împotriva unor împărați și Melchisedec vine și îl binecuvintează pe Avram. Și începând cu versetul 18 din Geneza 14, cuvântul spune: Melchisedec, împăratul Salemului, a dus pâine și vin. El era preot al Dumnezeului celui prea înalt. Melchisedec a binecuvântat pe Avram și a zis: binecuvântat să fie Avram de Dumnezeu cel prea înalt, ziditorul cerului și al pământului. Binecuvântat să fie Dumnezeu cel prea înalt care a dat pe vrăjmașii tăi în mâinile tale. Dumnezeu cel prea înalt, Dumnezeul care este ziditorul cerului și al pământului. Și spune Melchisedec că acest Dumnezeu care a zidit cerul și pământul, care este Dumnezeu atotputernic, care este El Elion, acest Dumnezeu nu este un Dumnezeu care odată ce le-a zidit toate și le-a făcut toate, s-a retras undeva și stă liniștit și se uită ce se întâmplă cu creația Lui. Nu spune Melchisedec, Dumnezeu cel preanalt care a dat pe vrăjmașii tăi în mâinile tale. Dumnezeu cel prea înalt care s-a implicat în viața lui Avram și a adus victoria, i-a dat pe vrăjmașii lui în mâinile lui Avram. Dumnezeu cel prea înalt care se implică în viața ta, a fiecăruia dintre noi și în viața noastră, în cele mai mici amănunte. Nu este un Dumnezeu care stă pasiv și se uită la creația sa, i-a dat niște legi și apoi o lasă să funcționeze după bunul ei plac. Nu, Dumnezeu cel atotputernic, Dumnezeu cel prea înalt, este cel care se implică în viața noastră într-un mod minunat. Și anul acesta, dacă ne uităm cu băgare de seamă, vedem implicarea lui Dumnezeu în viața noastră. Vedem că Dumnezeu a fost cu noi, Dumnezeu ne-a păzit, ne-a binecuvântat, ne-a ocrotit, ne-a dat pâine pe masă, ne-a călăuzit în toate lucrurile. Sigur că noi am greșit și am păcătuit de multe ori în anul acesta. Am ieșit de sub porunca lui Dumnezeu. Am făcut voia noastră de multe ori. Și totuși, Dumnezeu a fost cu noi. Slăvit să fie numele Domnului. Acest El Elion este Dumnezeul despre care vorbește Psalmul 91 într-un mod foarte, foarte minunat. Acel Dumnezeu care are milă de copiii săi. Cel ce stă sub ocrotirea celui prea înalt și se odihnește la umbra celui atotputernic. Cel prea înalt și cel atotputernic. El Elion zice despre Domnul: El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Acest Dumnezeu atotputernic, acest Dumnezeu prea înalt, spune psalmistul aici, că cel care stă sub ocrotirea lui, zice despre Domnul: El este stânca mea, El este cetățuia mea, El este adăpostul meu, El este tatăl meu, El este Dumnezeul meu. Vreau să vă citesc două versete, unul din Vechiul Testament, din 1 Samuel, din cântarea lui Ana, și apoi vom merge în Noul Testament, în 1 Timotei, mai multe versete, un text din Vechiul, din 1 Samuel, și unul din Nou, din Timotei, despre Dumnezeu. Ce spun oamenii aceștia, ce spune Pavel și ce spune Ana în cântarea ei despre Dumnezeu. 1 Samuel, capitolul 2, versetul 6. Spune Ana în cântarea ei: Domnul omoară și învie. El coboară în locuința morților și El scoate de acolo. Domnul sărăcește și El îmbogățește.
El smerește și El înalță. El ridică din pulbere pe cel sărat, ridică din gunoi pe cel lipsit, ca să-i pună să șadă alături cu cei mari și le dă de moștenire un scaun de domnie îmbrăcat cu slavă, căci ai Domnului sunt stâlpii pământului și pe ei a așezat El lumea. El va păzi pașii preiubiților Lui, dar cei răi vor fi nimiciți în întuneric, căci omul nu va birui prin putere. Iată ce cuvinte are Ana în cântarea ei despre Dumnezeu cel atotputernic. Femeia aceasta călăuzită de Duhul lui Dumnezeu spune despre Dumnezeu că Domnul omoară și Domnul învie. Lucruri care unii creștini parcă nu se pot împăca cu ele. Cum adică Domnul omoară? Da, pentru că dacă Domnul n-ar omorâ, dacă Domnul n-ar învia pe cineva, dacă Domnul n-ar putea face lucrurile acestea, dacă nu El ar fi Cel care îl coboară pe om în locuința morților, dacă nu El ar fi Cel care îl scoate de acolo, atunci Dumnezeu n-ar fi atotputernic. N-ar fi El Elion, Dumnezeul acesta. Uitați ce spune Pavel în 1 Timotei, în capitolul 5, capitolul 6. Hai să citim de la versetul 13 ca să înțelegem contextul. Îi spune Pavel lui Timotei, te îndemn înaintea lui Dumnezeu care dă viață tuturor lucrurilor și înaintea lui Hristos Iisus, care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Pilat din Pont, să păzești porunca fără prihană și fără vină până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos, care va fi făcută la vremea ei de cine? De fericitul și singurul stăpânitor, împăratul împăraților și domnul domnilor, singurul care are nemurirea, care locuiește într-o lumină de care nu poți să te apropii, pe care niciun om nu l-a văzut, nici nu-l poate vedea și care are cinstea și puterea veșnică. Amin. Acestea sunt cuvintele lui Pavel despre Dumnezeul nostru. Domnul domnilor și împăratul împăraților, cel care are viața prin sine însuși, cel care locuiește într-o lumină de care nu te poți apropia, singurul stăpânitor, Dumnezeu cel preanalt și Dumnezeul atotputernic. Dacă acestea sunt calitățile lui Dumnezeu, dacă acesta este caracterul lui Dumnezeu, atunci nu ne mirăm că fiii lui Core spun în versetul 2 că-și Domnul cel preanalt este înfricoșător. Domnul cel preanalt este înfricoșător. Și m-am gândit, oare de ce autorii psalmului n-au spus... Ei au spus aici, la început, bateți din palme toate popoarelor, înălțați lui Dumnezeu, strigă-te de bucurie. S-a terminat un an, fiți bucuroși, fiți veseli, bucurați-vă înaintea Domnului. De ce? Care-i motivul pentru care să te bucuri? Spune, acest Dumnezeu prea înalt, în fața cărora să vă bucurați pentru că a mai trecut un an, este un Dumnezeu înfricoșător. Oare de ce n-au spus fiii lui Core, bateți din palme, Dumnezeu cel atotputernic este dragoste, este îndurare, este pace, este bucurie, bucurați-vă înaintea Lui. Acest Dumnezeu preanalt, spune psalmistul, este înfricoșător. M-am gândit și cred că motivul pentru care psalmiștii au ales acest aspect din caracterul lui Dumnezeu este pentru că nouă, de multe ori, nu ne plac unele aspecte din caracterul lui Dumnezeu, firii noastre pământești. Noi vorbim despre Dumnezeu și în multe biserici se predică doar dragostea lui Dumnezeu, bunătatea lui Dumnezeu și așa mai departe. Dar același Dumnezeu care este dragoste este și dreptate. Așa cum cânta Ana, același Dumnezeu omoară
și același Dumnezeu învie. Același Dumnezeu coboară în locuința morților și același Dumnezeu îl scoate pe om din locuința morților. Același Dumnezeu este bunătate și același Dumnezeu este severitate, este înfricoșător. Nouă nu ne plac aceste aspecte ale caracterului lui Dumnezeu. Noi nu, aproape unii creștini nici nu acceptă că Dumnezeu este și poate fi mânios, că Dumnezeu este cel care omoară, că Dumnezeu este cel care alege. Nu ne place. De multe ori am vrea să vorbim doar despre dragostea lui Dumnezeu, despre îndurarea lui Dumnezeu. Dar Apostolul Pavel, când face o concluzie a capitolelor 1 și 2 din Romani, el o face în capitolul 3 din versetul 9 și spune așa: ce urmează atunci? Deci, trage o concluzie la ceea ce spusese mai înainte. Suntem noi mai buni decât ei, decât neamurile iudeii, decât neamurile? Nici de cum, zice Pavel, fiindcă a dovedit că toți, fie iudei, fie greci, sunt sub păcat. Aceasta e concluzia a ceea ce Pavel a spus în capitolele 1, 2 și 3 până la versetul 9. Deci am dovedit, spune Pavel, noi ca iudei nu suntem mai buni decât grecii, pentru că am dovedit că toți, fie iudei, fie greci, sunt sub păcat. Și apoi, ca să-și argumenteze această concluzie, în versetele următoare parafrazează sau citează niște versete din Vechiul Testament și spune că toți s-au abătut, au ajuns niște netrebnici, gâtleșul lor este un mormânt deschis, să slujesc de limbile lor ca să înșele, sub buze au venit de aspidă, gura lor este plină de blesteme, au picioare grabnice să verse sânge, prăpădul și pustiirea sunt pe drumul lor. Și ultimul citat este din Psalmul 36:1 și spune: frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. Ultima argumentație a lui Pavel, ca să-și argumenteze concluzia la care a ajuns că toți sunt păcătoși, spune, ca să ne rămână în minte, spune că frica de Dumnezeu nu este înaintea ochilor lor. Adică ei nu-L privesc pe Dumnezeu ca pe un Dumnezeu înfricoșător, ci îl privesc pe Dumnezeu doar ca un Dumnezeu plin de dragoste, un Dumnezeu în fața căruia poți să faci ce vrei, să trăiești cum vrei, mai vii la biserică din când în când, mai spui o rugăciune pentru că Domnul te-a mântuit și poți să trăiești cum vrei tu. Nu acesta este Dumnezeul Bibliei. Dumnezeul Bibliei este un Dumnezeu înfricoșător. Dumnezeul Bibliei este un Dumnezeu drept. Dumnezeul Bibliei este și un Dumnezeu plin de dragoste. Toate acestea trebuie ținute în echilibru. Pentru Dumnezeu nu este nici o greutate, ca să spun așa, să fie în același timp și iubitor și drept. Deci, frica de Dumnezeu, spune Apostolul Pavel, nu este înaintea ochilor lor. De aceea toți sunt păcătoși. Dar foarte mulți oameni îl privesc pe Dumnezeu așa ca pe un tiran, mai ales atunci când vorbești despre frica de Dumnezeu. Îl privesc ca pe un tiran cosmic care se uită de acolo din cer, se uită asupra oamenilor și urmărește pe fiecare să vadă când păcătuiește, fiecare să-l poată pedepsi. Nu, Dumnezeu nu este așa. Dumnezeu nu este așa. Copiii lui Dumnezeu, cei care sunt mântuiți prin jertfa Domnului Hristos, au o altfel de idee despre frica de Dumnezeu. Frica de Dumnezeu pentru noi este acea frică care izvorește din dragoste pentru Dumnezeu, acea frică să nu-L supărăm pe un tată care ne iubește și pe care îl iubim. Aceasta este adevărata frică de Dumnezeu. Nu o frică bolnăvicioasă, așa cum au, din păcate, unii copii, tați care, după ce au petrecut în bar ore întregi, vin acasă și fără niciun motiv începe disciplina.
Nu, Dumnezeu nu este așa. Și frica noastră de Dumnezeu nu este acea frică pe care o au acei copii. Frica noastră de Dumnezeu, așa cum a spus, este acea frică izvorâtă din dragoste pentru Dumnezeu, gândindu-ne la Dumnezeul care a făcut cerurile și pământul, care a făcut universul, la El Elion, gândindu-ne că acest Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, este Tatăl nostru, este Mântuitorul nostru, este Cel care ne dă pâine pe masă, ne dă sănătate, ne dă totul. Totul avem în El și prin El. Și atunci, cum să-L supărăm? Cum să păcătuim înaintea Lui? Iosif, după ce a fost vândut de frații lui, a ajuns în casa lui Potifar. Și știți ispita care a avut-o din partea femeii lui Potifar? Și foarte frumos și foarte interesant, Iosif îi răspunde și spune în Geneza 39:9. Cum aș putea să fac eu un rău așa de mare și să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu? Stăpânul lui îi dăduse toată casa pe mână, îi spune Iosif acestei femei, în afară de tine, pentru că tu ești femeia lui. Toată casa, toată averea lui mi-a dat-o mie. Și acum, normal, cumva, ar fi fost să spună, cum aș putea eu să-l supăr pe stăpânul ăsta, pe Potifar ăsta? Mi-a dat totul pe mână. Totul, pot să fac ce vreau. Cum să-l supăr eu pe omul ăsta? Nu. Iosif spune, cum aș putea eu să fac un rău așa de mare și să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu? Aceasta este modul în care copiii lui Dumnezeu privesc frica de Dumnezeu. Haideți să ne uităm la câteva versete din Biblie ca să vedem ce aduce în viața unui om frica de Dumnezeu. Pentru că această frică sfântă de Dumnezeu are roade în viața noastră. În viața lui Iosif, ce a adus frica aceasta de Dumnezeu? Faptul că a fost înălțat și mai mult Iosif. În Ieremia, în capitolul 32, versetele 39-40, spune cuvântul Domnului, le voi da o inimă și o cale ca să se teamă de mine, frica lui de Dumnezeu, totdeauna spre fericirea lor și a copiilor lor după ei. Frica de Dumnezeu aduce fericire în viața ta și în viața familiei tale. Mai departe, versetul 40. Voi încheia cu ei un legământ veșnic, că nu mă voi mai întoarce de la ei, ci le voi face bine și le voi pune în inimă frica de mine, ca să nu se depărteze de mine. Pe lângă că aduce fericire și pace în viața ta și în viața familiei tale, aduce apropiere de Dumnezeu. În Faptele Apostolilor, capitolul 9:31, vorbește despre biserică. Spune cuvântul Domnului, biserica se bucura de pace în toată Iudeea, Galileea și Samaria, se întărea sufletește și umbla în frica Domnului. Și cu ajutorul Duhului Sfânt se înmulțea. Dacă o biserică are frică de Dumnezeu, spune cuvântul că acea biserică se întărește sufletește și prin ajutorul Duhului Sfânt, biserica aceea se înmulțește. Slăvit să fie Dumnezeu! 1 Timotei, capitolul 5:20. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei cum să procedeze cu prezbiterii care păcătuiesc. Spune că împotriva unui prezbiter să nu primești acuzare decât pe mărturia a 2 sau 3 martori. Și apoi zice, pe cei ce păcătuiesc, mustră-i înaintea tuturor ca și ceilalți să aibă frică. Pe prezbiterii care păcătuiesc, îi spune Pavel lui Timotei, mustră-i în fața bisericii, în fața tuturor, ca și ceilalți să aibă frică. Frică de cine? De Timotei? Dar cine era Timotei, dacă totuși mergem pe logica aceasta? Cine era Timotei? Timotei era
un copil al lui Dumnezeu, un slujitor al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu îl investise într-o slujire în acea biserică. Și dacă cei care erau mustrați sau ceilalți care vedeau mustrarea aveau frică, nu aveau frică de Timotei, ci aveau frică de cel care îi dăduse lui Timotei slujba aceasta. Aveau frică de Dumnezeu. Evrei 12 cu 28. Fiindcă am primit dar o împărăție care nu se poate clătina, să ne arătăm mulțumitori și să aducem astfel lui Dumnezeu o închinare plăcută cu evlavie și cu frică. Fiindcă Dumnezeu ne-a mântuit și ne-a dat o împărăție care nu se poate clătina, să aducem lui Dumnezeu nu orice fel de închinare, ci să aducem lui Dumnezeu o închinare plăcută, lui Dumnezeu, nu nouă, cu evlavie și cu frică. De ce? Spune mai departe. Fiindcă Dumnezeul nostru este un Dumnezeu înfricoșător. Fiindcă Dumnezeul nostru este un foc mistuitor. Dumnezeul nostru, atunci când suntem la închinare, frați și surori, închinarea nu trebuie să fie după placul nostru. Închinarea nu trebuie să fie cu scopul de a atrage mulțimi. Închinarea nu trebuie să fie făcută să ne placă nouă, să ne gâdilă orgoliu, să putem spune, domnule, a fost un spectacol, nu altceva. Nu. Închinarea trebuie să fie după placul lui Dumnezeu, cu evlavie, cu frică, pentru că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu înfricoșător, spune psalmistul în dimineața aceasta. În versetul 4 spune cuvântul Domnului, El ne alege moștenirea, slava lui Iacov pe care îl iubește. Acest Dumnezeu mare, acest El Elion, acest Dumnezeu atotputernic, El spune cuvântul lui Dumnezeu că ne alege moștenirea. 1 Petru, capitolul 1, versetul 3 și 4. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care după îndurarea sa cea mare, ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos din morți. La ce ne-a născut Dumnezeu? La o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate veșteji, păstrată în ceruri pentru voi. Dumnezeu ne naște din nou. Ne naște din nou la o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă. În Efeseni, în capitolul 1, cu versetul 11, spune că în El, în Iisus Hristos, spune cuvântul lui Dumnezeu, am fost făcuți și moștenitori. Dar care este această moștenire? Atunci când îi scrie lui Tit, apostolul Petru spune în Tit, versetul 3 cu 7, spune, pentru ca odată socotiți, neprihăniți prin harul lui, prin harul lui Dumnezeu, să ne facem în nădejde moștenitori ai vieții veșnice. Această moștenire nestricăcioasă pe care Dumnezeu ne-o oferă în Fiul Său este moștenirea veșnică. În El, spune Pavel în Efeseni, am fost făcuți și moștenitori. Moștenitori împreună cu Domnul Iisus Hristos, moștenitori ai vieții veșnice. Această moștenire, spune cuvântul lui Dumnezeu în 1 Petru, este nestricăcioasă și este nestricăcioasă pentru că nu este pământească, ea este cerească și este păstrată în ceruri pentru noi. Iar mai jos, Petru spune, voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu. Voi nu vă păziți voi pe voi. Voi nu puteți să păziți nici moștenirea voastră. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu și același Dumnezeu vă păzește și moștenirea, acolo în cer. O păzește pentru voi. Și atunci când copiii lui Dumnezeu, fiecare la rândul cetei lui, va fi glorificat, își va primi în posesie moștenirea pe care Dumnezeu i-a pregătit-o și a păstrat-o în cer pentru fiecare dintre noi. Frați și surori, în dimineața aceasta, mesajul meu a fost acesta
Și gândul meu a fost ca să ne îndreptăm gândurile noastre și inima noastră către acest Dumnezeu atotputernic, către acest El Elion, către Dumnezeul care a făcut cerurile și pământul, și să cădem în pulberea pământului, plin de smerenie înaintea Lui, că un Dumnezeu care a făcut universul întreg, care este mai mare decât orice, care este Dumnezeul Dumnezeilor, Împăratul împăraților, Domnul domnilor, acest Dumnezeu s-a plecat spre noi. Și prin jertfa Domnului Iisus Hristos a avut milă de sufletele și de viețile noastre și ne-a mântuit. Slăvit să fie Domnul! Vă doresc ca, dacă Dumnezeu va îngădui să trecem în anul viitor, să fie un an binecuvântat de Domnul. Și așa cum cereau ucenicii odinioare, Doamne, mărește-ne credința, Dumnezeu să ne mărească credința și încrederea în El. Amin.